Astăzi vă voi prezenta un program special conceput pentru musculatura superioară a coaxei și partea fesieră. Dar nu uitați că este foarte important ca înainte de începerea oricărui exercițiu să avem o încălzire prealabilă. Începem cu exercițiul pentru musculatura coaxei. Picioarele de vădă de la rețina umerilor, coborâm și ridicăm explosiv. Unghiul trebuie să fie de 90 de grade, ne așezăm neapărat pe scaun. 1, ridic, 2, expir, 3, 4, bazin merge spre înainte, 6, 7, 8 și 1 și 2, expir, 4, 5, 6, 7, 8 și ridicăm 1 alternativ, 2 și expir, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, expir, 4, 5, 6, 7, relaxăm, respirăm, cobor, sus, inspir, expir, coborăm și întindem spre înainte și lateral, și 1, și ridic, și 2, ridic, 3, expir, 4, 5, 6, 7, expiră, 8, relaxăm, sus, schimbăm unghiul de mișcare. Un alt tip de exercițiu pentru musculatura superioară a coaxei și partea fesieră este următorul. Ridic spre înainte, ridic spre înapoi și 1, și cobor, și 2, și expir, și 3, expiră, 4, 5, acordăm, 6, spre înapoi, 7, expir, 8, atenție, rămâne aici, 2, trunchiul a plecat spre înainte și coboară, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, atenție, ridică și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și 1, 2, expir, 4, 5, 6, atenție, relaxăm, respir. Continuăm cu musculatura fesieră și partea superioară a coaxei. Îndoim și întindem 1 și 2. Mișcarea este simultană. 4, 5, 6, expir pe ridicare, 8 și 1 și 2, expir, 4, 5, 6, atenție, mențin, îndoim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, atenție, întindem și 1, 2, piciorul de sprijin ușor semiflexat, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 7, împing, 1, pe vârf, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, atenție, relaxăm, respir, același lucru și pe celălalt picior. Continuăm cu mișcări pentru musculatura superioară a coaxei și partea fesieră. Cobor și ridic, exploziv și 1, împing bazinul spre înainte și expir, 4, 5, 6, 7, 8 și 1 și 2, expiră, 4, 5, 6, atenție, cobor, îndrept picioarele și 1, cobor, 2 și 3 și 4, 5, 6, mă așez, mă ridic, 8 și 1 și 2 și expiră, 4, 5, 6, atenție, relaxăm, sus, inspir. Lucrăm în continuare tot pentru musculatura superioară a coaxei și partea fesieră. Este o musculatură care pe noi femeile ne interesează în mod special. Și vom așeza, dacă avem acasă un scaun mai rigid,
pernă pe scaun pentru a proteja genunchiul. Ne așezăm cu sprijin, spatele drept și ridic simultan. 1 și cobor, 2 și 3 și 4, 5, 6, 7, 8 și 1, 2, expiră, 4, 5, 6, 7, 8, mențin, ridică 1 și cobor, 2 și 3 și 4, 5, 6, 7, 8 și 1, 2, expir, 4, 5, 6, 7, relaxăm, cobor și ridicăm 1 și 2. Aducem picioarele pe aceeași linie, după care tindem lateral. 5, 7, 8 și 1 și 2, 4, 5, 6, atenție, relaxăm. Același lucru și pe celălalt picior. Continuăm cu musculatura fesiere și partea superioară a coapsei. Așezăm un picior pe scaun, celălalt drept, îndreptat spre oglindă. Îndoim și întindem simultan. 1 și 2 și expir. 4, 5, 6, 7, 8 și 1 și 2. Expiră. 4, 5, 6, 7, coboară și 1, 2, spatele drept, expir, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, atenție, ne întoarcem ușor, vârful sprijinit de scaun, spatele drept, când a plecat înainte, coboară, 1 și 2, inspir, expir, 5, 6, 7, 8 și 1, 2, inspir, expir, 5, 6, atenție, așez brațele, palmele pe sol și întindem 1, 2, 3, 4, 5, 6, expiră, 8 și 1, 2, 3, 4, 5, 6, atenție, relaxăm ușor, inspir, expir, același lucru și pe celălalt picior. Spuneam, vom continua să ia de piciorul noastre pentru partea superioară a coapsei și musculatura fesieră. Pe spateluță, ne așezăm, urcat dorsal. Așezăm picioarele pe scaun. Tragem scaunul sub mână și ridicăm 1, cobor, 2, cobor, 3 și 4, 5, 6, 7, 8 și 1 și 2, 3, expiră, 5, 6, 7, relaxăm, respirăm, lăsăm un singur picior pe scaun și celălalt ridicăm 1 și cobor, 2 și 3, 4, 5, 6, 7, schimbăm piciorul și 1 și 2, expir, 4, 5, 6, expiră sus, relaxăm, respirăm ușor, sus, inspir, relaxăm, întindem picioarele și ridică 1 și 2 și 3, 4, 5, 6, 7, 8 și 1, 2, expir, 4, 5, 6, 7, relaxăm și respirăm. Și întindem musculatura după fiecare exercițiu pe care îl facem de contracție musculară, relaxăm musculatura și întindem, tocmai pentru a evita
Mulțumesc!